Bine v-am regăsit la Dialogos, canalul de podcasturi al revistei Familia Ortodoxă. Astăzi vom discuta despre moștenirea părintelui Nicolae de la Rohia, părintele Nicolae Steinhardt. Invitații mei speciali sunt domnul profesor George Ardeleanu, specialist în Steinhardt, am putea spune, biograf al marii personalități, și domnul regizor Mihai Lungeanu, cel care a pus în scenă radiofonică o piesă de teatru despre care vom vorbi astăzi, piesa de teatru Jurnalul Fericirii, bazată pe cunoscuta operă literară a monahului Nicolae. Bine v-am găsit, bine ați venit, ne bucurăm că ați acceptat invitația noastră. Și am să încep direct, voi intra în subiect. Domnule profesor, ce știu astăzi tinerii studenți cu care lucrați despre Jurnalul Fericirii? Grea întrebare. Nu am făcut un sondaj. Deci ca să vă dau un răspuns pertinent, ar fi trebuit să fac un sondaj în acest sens. Spre rușinea mea, n-am făcut un astfel de sondaj. Nici nu e simplu. Nici nu e simplu. Dar este evident că nu știu la fel de mult precum tinerii de acum 20 de ani, de acum 30 de ani, sau tinerii anului 1991, când a apărut prima ediție a Jurnalului Fericirii. Este evident că pentru cei care au acum 20 de ani, comunismul este o altă planetă. Și atunci trebuie să le explici totul de la zero și, cum vă spuneam și în discuția de dinaintea acestei înregistrări, fiecare propoziție despre comunism trebuie însoțită de un număr semnificativ de note de subsol. În orice caz, un subsol mai complex decât subsolul Divinei Comedii al lui Dante. Și într-un fel lucrurile e firesc să fie așa. Pe de altă parte, Jurnalul Fericirii nu este doar o carte despre comunism. Nu are doar dimensiunea aceasta istorică și politică. Este și cartea unei deveniri spirituale și este cartea unui întreg secol, secolul 20. Deci el ar putea să intereseze și din alte puncte de vedere despre care probabil că vom discuta pe parcursul acestei înregistrări. Dar nu trebuie să disperăm și trebuie să inițiem. Depinde de cine inițiază pe acești tineri, cine pune gheara pe ei. Foarte adevărat. Citeam zilele trecute și din Jurnalul Fericirii, reciteam, dar și din corespondența monahului Nicolae și aveam sentimentul că era o altă categorie de oameni în acea epocă, oameni, dincolo de faptul că erau mult mai cultivați decât lumea noastră de astăzi, mult mai interesată de șlefuirea spiritului, dar și oameni de o altă statură morală. Și astăzi, la 37 de ani și mai bine de la moartea părintelui Nicolae Steinhardt, a trecerea la Domnul și de la eliberarea din comunism, ne aflăm într-un punct cumva de tabula rasa. Noua generație cumva e dezrădăcinată scoasă de pe această șină a continuității istorice. Domnule regizor, cum vedeți această situație? Asta ați folosit expresia ne-am eliberat de comunism. Da. E hazardată această afirmație din punctul meu de vedere. Da. Și generația la care ne referim nu are habar de ce s-a eliberat. Deci neștiind ce nu mai este foarte greu să-i trezești interesul cu ceea ce a fost. Exemplul părintelui Steinhardt, exemplu multiplu, cum bine spunea domnul profesor, nu numai ca istorie, nu numai ca eveniment,
ci ca devenire, ca experiență personală, ca asumare, ca responsabilitate, ca stare, ca desăvârșire în ultimă instanță, nu ajunge cu ușurință la o generație care are alte preocupări. Nu din vina cuiva anume, dar din responsabilitatea celor care enunță aceste preocupări. Înainte de 90 totul mergea pe impunerea unei ideologii prin toate metodele cu putință, în timp ce în paralel s-a mers și se merge în continuare pe genul de publicitate, care tot așa impune, prin genul de informație mediată și mediatică, cu care nu are cum să lupte o generație care nu este îndrumată, nu este inițiată, nu este condusă, nu este arătată, cum spuneam și eu, copilul trebuie întâi dus odată la teatru de părinți, de cineva, să-i se explice ce înseamnă teatru sau concert sau dans sau operă și după aceea, dacă are și dacă este chemat, va merge singur, altfel nu se poate miza pe prezența lui. Da. Aș vrea să completez un pic la cele spuse de domnul Bungeanu. Dumnealui a spus că generația actuală nu știe de ce s-a eliberat. Aș spune de ce ne-am eliberat. Este născută după 1990. Așa cum generația mea, născută și formată în a doua parte a comunismului, n-a prea știut atunci ce înseamnă cu adevărat libertatea, pentru că ne-am născut direct într-un sistem totalitar. Toată educația noastră era specifică unui sistem totalitar, era un climat de obediență și de delațiune, de frică. Și Asta era normalitatea noastră, da. Așa, și nu aveam nici noi nu aveam un sistem de comparație. Nu știam ce înseamnă să fii cu adevărat liber. Nu prinsesem perioada interbelică, așa că și noi am descoperit cu adevărat ce înseamnă libertatea tot după 1990 și libertatea cu toate ale ei și cu valoarea ei, dar și cu consecințele ei, pentru că libertatea, așa cum se știe, este o povară. Da. Da, și fie că vrem, fie că nu vrem, suntem într-o linie de continuitate cu ce a fost înaintea noastră și această conștientizare a moștenirii ne este și lecție, dar pe de altă parte ne dă și puterea de a ne da propriul război, pentru că, după cum constatăm în parcursul istoriei, fiecare generație își are practic propriul război, propria încercare de dat cu forțele răului, practic, cu forțele malefice, așa cum vedem în generația părintelui Steinhardt, de pildă. Mai e o problemă. Întregul sistem formativ era altul în perioada formării lui Nicolae Steinhardt. Era un învățământ mai degrabă elitist. Numărul absolvenților de liceu era inevitabil mai redus decât numărul actual al absolvenților de liceu, ca să nu mai vorbesc de numărul absolvenților de facultate. Prin urmare, învățământul era mult mai exigent. Încă din perioada comunistă, am prins câțiva ani de profesorat și în perioada comunistă, dar și după 90 s-a continuat chestiunea asta. Garda exigenței a fost lăsată cu totul jos. Examenele pe care le-a promovat Steinhardt, încă din gimnaziu, liceu, ca să nu mai vorbesc de facultatea de drept, erau mult mai dure decât examenele actuale. Pe de altă parte, el și unii dintre prietenii săi veneau din familii burgheze. Steinhardt, cel puțin între 1937 și 1939, a trăit mai mult în străinătate, la Paris, la Londra, în Elveția.
Deci venea cu un L-a un cunoscut alt pe Freud, background colectiv, sigur, da, da. ne-ați povestit. L-a cunoscut pe Freud la vârsta de 15 ani. Da, De fapt, se și înrudeau pe linie maternă, destul de îndepărtate. N-a reușit să identific toată continuitatea aceasta ereditară de la Freud la Steinhardt. Ideea e că l-a cunoscut la 15 ani și citise cam tot ce publicase Freud până la 15 ani. Câți dintre tinerii actuali au citit Freud la vârsta de 15 ani? poate să facă remarci critice. Da. Da, vorbim despre faptul că avem în față o generație cumva deconectată, ca să folosesc un termen actual, de trecut, deconectată de rădăcini, și aceasta nu este responsabilitatea tinerei generații, este responsabilitatea celor care ar trebui să fie a noastră o verigă de legătură. În încercarea aceasta de a oferi această verigă de legătură, aș dori să amintesc faptul că recent s-a lansat o piesă de teatru, cum spuneam, radiofonic, bazată pe Jurnalul Fericirii, scenariu realizat de doamna Alina Hiristea și adaptată de domnul regizor, care a avut un succes extraordinar. A trecut, nici nu a trecut o lună de la lansarea piesei de teatru, practic, o lună și un pic, și deja s-a ajuns în mod organic la un număr record de vizualizări, ceea ce indică o nevoie profundă de acest mesaj astăzi, la 37 de ani de la trecerea la Domnul a Părintelui Nicolae și de la eliberarea noastră de comunism. Cum explicați, domnule regizor, această sete? Cum vă... Setea nu poate fi explicată, ea este resimțită. Da, Problema e să apară și apa, să apară și lichidul, să apară și soluția. Eu cred că exista o așteptare. În general, oamenii nu sunt foarte conștienți de ceea ce au, de zestrea pe care vorbim la nivel spiritual, da. pe care o au. Și cineva trebuie să-i inițieze, cineva trebuie să le deschidă ochii, să le deschidă urechile. În paranteză fie spus, unul din numele pe care îl dau audițiilor radiofonice este bucuria ochiului din ureche. Există un mod de a percepe sunetul creând tu însuți imagine personală, imaginația fiind esențială. Deci, cred că cei care au ascultat și presupun că majoritatea sunt de o vârstă matură, Da. mai puțin foarte tineri, dar asta nu e rău pentru că și cel matur care ascultă are cui să recomande și are ce să recomande, tocmai în ideea inițierii. Cred că această nevoie vine dintr-o nevoie generală de spiritualitate într-o lume care nu pune accentul pe spirit. Pentru că dacă toată lumea ar merge la biserică și ar citi Biblia, nu ar mai fi un eveniment extraordinar. E normal, e firesc. Dacă nimeni nu mai citește, când din ce în ce mai puțini oameni sunt atrași de partea mecanică, de partea materialistă a lumii, un asemenea eveniment creează un pol, un echilibru pentru care ar trebui să ne, să ne dăm mai departe silința să-l ducem, pentru că este nevoie pentru echilibru. Mă uitam, fac o paranteză, îmi cer scuze, mă uitam la faptul că la slujba de înviere erau foarte mulți tineri în biserică și în curtea bisericii, mulți, deci o cantitate semnificativă, dar, îmi cer scuze, și cu o calitate îndoielnică, pentru că erau cu telefoanele în mână,
erau preocupați de altceva, erau prezenți. O să-i vedeți și în biserică, pe cei mai credincioși cu telefoanele și De asta citind spun, e o mesaje. adicție, este o dependență care ne scapă Da. de sub control, dar și nu poți să lupți împotriva ei, dar te poți apăra. Vorbeam de imunitate, Da. imunitatea spirituală, imunitatea. Ar trebui să găsim modalitatea prin care, acum noi facem un apel la audiție, nu? Să asculte, țiu să asculte, dar într-o anumită stare, într-o anumită libertate interioară și într-o anumită disponibilitate de a imagina o lume pe care n-au cunoscut-o. Noi care am avut atingere într-un fel la ea, nouă ne este mai ușor într-un fel am văzut și filme, am citit și alte cărți, avem și alte mărturii, deci e mai ușor să integrăm istoria părintelui Steinhardt în toată nebunia socială. Pentru ei este mai dificil și atunci am încercat și poate că am și reușit în parte să îl emoționăm, să-l aducem emoțional aproape de acest exemplu, să fie curios să citească. Eu aș fi curios, așa cum la început am zis, dacă a crescut numărul celor care au cumpărat cartea după această... Eu nu mă îndoiesc. Cartea cuprinde mult mai mult decât am putut noi să spunem în 2 ore. Vă mărturisesc că eu, după acest eveniment, m-am dus la Integrala Steinhardt și am descoperit lucruri pe care nu le știam și pe care nu le aveam în vedere, deși ca orice tânăr am citit Jurnalul Fericirii, printre primele cărți pe care le-am citit după Revoluție și tot ce a apărut de părintele Steinhardt. Ceea ce mi s-a părut extraordinar în piesa de teatru, în primul rând, dar evident în opera marelui Steinhardt, este actualitatea mesajului. Actualitatea mesajului atât în ce privește aspectul politic, social, modul în care se raportează la oameni, relațiile cu oamenii, verticalitatea pe care o are, această integritate. Domnule profesor, Nicolae Steinhardt a fost un fenomen. Eu mă stau și mă gândesc câți dintre creștinii de viță creștină ar fi avut verticalitatea pe care a avut-o acest burghez evreu foarte cultivat, care ar fi înclinat mai degrabă să fie de stânga, de fapt avea și o viziune politică neoliberală, dacă nu mă înșel. Nu neoliberală. Fac o eroare. Tânărul Steinhardt, și nu doar tânărul, cred că și-a conservat această ideologie până la sfârșit, a fost un liberal conservator. Da. Modelele lui erau doctrinarii francezi, Benjamin Constant, Prévost Paradol, Tocqueville, cel care a scris o carte despre democrație în America. Era mai degrabă de centru în textele sale interbelice. La un moment dat chiar pledează pentru ceea ce se numește un extremism de centru. Formula aceasta extremism de centru o să apărea după 90 în eseurile, în articolele lui Radu Coșașu din revista Dilema. Da. Steinhardt vorbea de extremism de centru în anii 37, 36, 37. Era un liberal conservator care punea libertatea deasupra ideii de egalitate. Iar valorile lui erau cultura, familia, era împotriva utopiilor, tuturor utopiilor politice, de aceea indiferent dacă ele erau de dreapta sau de stânga. Iar volumul său de debut în genul tinerilor, din 1934, avea 22 de ani atunci, e un volum de parodii, în care sunt ironizați atât tinerii de dreapta, Mircea Eliade, Emil Cioran, Constantin Noica, revista Criterion și alții, cât și tinerii de stânga sau de avangardă, Joe Boxa, Sasha Pană, Panaiti Strații și așa mai departe. De ce sunt ironizați sau parodiați? Pentru că Steinhardt vede în modernismele lor niște epifenomene ale unor extremisme ideologice. Și se pare că nu s-a înșelat.
Prin urmare, ironizează și pe unii și pe alții. Întâmplarea face ca după instalarea comunismului, polemicele să se multe într-o altă direcție și foștii adversari să ajungă de aceeași parte a baricadei. Așa se explică faptul că Steinhard ajunge să fie inculpat în lotul Noica, nu? Pe care îl ironizaste, îl parodiaste în 1934. Și pentru niște cărți de Emil Cioran și de Mircea Eliade. Ajunge să se împrietenească cu Joe Boxa, parodia pe care o dedicase în 1934 în volumul Genul Tinerilor, la poemul invectivă al lui Joe Boxa, e mai dură decât poemul invectivă al lui Joe Boxa. Ei bine, în 1982 dedic o monografie lui Joe Boxa. Asta și pentru că Joe Boxa schimbase, ca să zic așa, macazul ideologic și ajunsese, ca să zic așa, de partea bună a baricadei politice. Și a recunoscut valoarea, asta a Da, fost. sigur că da. Ceea ce mi se pare uimitor este faptul că în această luptă de idei alege să fie vertical ca om. Da, Spune în Jurnalul Fericirii Da. și noi în spectacol am subliniat, cel mai important lucru la om rămâne caracterul. da. Îl întrebați astăzi un tânăr să dea definiția caracterului și să aibă probleme să definească acest termen. Asta e problema. Da, Să nu uităm și modelele lui din familie, tatăl său. Care a fost este un tip uimitor acest tată, extraordinar. Oscar Steinhardt, da, este extraordinar. De la el, cred că dacă nu ar fi fost tatăl, nu știu cât ar fi avut curajul Nicolae să facă pasul. Educația, Da. înseamnă cultura. Și apropo de raportul dintre evreitate și această verticalitate, într-un interviu acordat de Michel Van Paris, fostul stareț al mănăstirii Șefton, pe care Steinhard a vizitat-o, a și stat câte o lună sau chiar mai mult, în două rânduri, în 1978 și apoi în 1979-1980, și a rămas în relații de prietenie cu cei de acolo, mănăstirea benedictină Șefton din Belgia. Da. Într-un interviu acordat prin 2016 în revista Observator Cultural unei studente de ale noastre, Michel Van Paris, vine cu o teză foarte interesantă, explică verticalitatea aceasta lui Steinhard și printr-un conceptul de tzedakah, adică a nu străda prietenul, a nu străda tovarășul, specific eticii evreiești, și care, iată, în cazul lui Steinhard se aplică foarte bine. Dar tatăl său, știm foarte bine, asta se vede din urmă, a jucat un rol esențial în formarea sa și în această verticalitate. Da, îndrăznesc să vă provoc. Nu știu cât este atât această tradiție, cât pentru că nu o vedem la alte personalități din aceeași cultură, în aceeași măsură. Chiar în lotul din care face parte Steinhard. Deci ce spune Michel Van Paris nu se aplică și în cazul lui Trixie Strelicher, Beatrice Strelicher, Da. care joacă un rol nu foarte onorabil în acest proces de martor a acuzării. Și iar în spectacolul radiofonic am văzut că se insistă pe celebra confruntare din Jurnalul Fericirii, confruntare în anchetă între Steinhard și Trixie, Beatrice Strelicher. Aici cumva este și una dintre licențele spectacolului. Este extraordinar momentul acela, este genial. În Jurnalul Fericirii, confruntarea se face succesiv între anchetator și Steinhard, anchetator și Beatrice Strelicher. De regulă, în anchetele astea de confruntare, unul dintre anchetați se afla în fața anchetatorului cu lumina puternică în ochi,
și celălalt se afla în spate, în întuneric, și cel care era în fața anchetatorului nu știa că celălalt e Corect, în asta era întuneric. tehnica. Și atunci, dacă vedea că cel din față oferă o grămadă de răspunsuri, nu mai avea încotro decât să recunoască și cel din spate. Ei, în spectacolul acesta radiofonic, scena aceasta este dramatizată. Cei doi anchetați, Steinhardt și prietena sa, Trixie, sunt puși să dialogueze și îi tot sugerează să accepte. Nicule, recunoaște că ai spart un pahar. Nu? Foarte, apropo de scena, de fapt cu asta începe Jurnalul Fericirii, după testamentul politic, legat de cele 3 soluții de ieșire dintr-un univers concentrațional, de fapt 4, că cealaltă e soluția mistică a credinței. Jurnalul Fericirii începe așa: un pahar? N-am spus niciun pahar. Ori asta este, eu am citit scena respectivă și în dosar în arhivele de la CNSAS, iar în monografia mea, pe care am publicat-o în 2009 la Humanitas, chiar am pus pe 2 coloane secvența din Jurnalul Fericirii și secvența din arhivele CNSAS, ca să le compar, ca să zic așa. Scena are loc prin ianuarie 1960, la puțin timp după arestarea lui Steinhardt, și este o scenă tipică de confruntare în anchetă dintre cei. Noi am avut nevoie să creăm conflictul emoțional, pentru că lipsea în primul rând că lipsea orice personaj feminin. Da, și atunci era nevoie de contrapunctul ăsta și era vorba de sentimentele lui, pe lângă cele de credință, de religie, de paternitate. Deci lucrurile era, cum să spun eu, era necesar să-și lămurească relația, cum spuneați, cu partenera, cu iubita, cu cea care însemna jumătatea cealaltă. Ori dacă ar fi fost doar în zona unui interviu dur, polițienesc, sigur, rămânea interesant ca document, dar așa, noi am încercat să-i dăm valoare omenească. Adică că să risipim orice. În cazul de față e vorba de o prietenie, de camaraderie, nu e vorba de, nu era nicio relație. Dar era partenera afectivă, cea care avea Făcuseră parte încredere. din același grup, de fapt, cea prin care Constantin Noica îi transmisese lui Steinhardt să-l viziteze la Câmpul Lung, unde Noica avea domiciliu forțat, era chiar Trixie Strelișer, care fusese și ea la Câmpul Lung să-și viziteze niște prietene. Și apropo de background, Trixie Strelișer vine, de fapt, în această experiență și cu un alt background ideologic. Ea fusese comunistă, înrăită, și Steinhardt spune cum o ironiza, înrăită într-o primă, și Steinhardt spune cum o ironiza și cum ea se supăra, închidea telefonul la orice glumă nevinovată legată de tovarăși și așa mai departe. Dar la un moment dat este exclusă din partid. Sunt celebrele epurări. Comunismul, după ce într-o primă fază și-a arătat o față așa filosemită, a trecut de partea cealaltă și-a arătat și colții antisemiți și Trixie este eliminată din partid, marginalizată. Au fost eliminați idealiștii. Așa, și devine reacționare. Hai să facem un salon reacționar. Și merge și la Câmpul Lung și... Dar, vedeți, prima ei opțiune nu este cu totul stinsă. De altfel, e un lucru cunoscut și se tot vorbește despre asta, că în cultura evreiască secularizată, cumva, politica de stânga este preferată și există și explicații în sensul ăsta. Însă, ceea ce este specific părintelui este darul pe care l-a primit și l-a acceptat, că a fost alegerea lui să rămână un om vertical, și de aici s-a și deschis canalul către lumină atât de repede. A trecut dincolo de nivelul ideologiilor, dincolo de nivelul intereselor comunității sale, dincolo de propriile sale interese, dincolo de instinctul de supraviețuire, și a ales să fie om.
Îmi place foarte mult că ați subliniat în piesă, preluând din jurnal, acea frază în care vorbește despre ce înseamnă meseria de om și că mai important decât orice altă școlire, și asta o spune un om foarte cultivat, este școala calvarului, școala crucii, Școala suferinței. școala suferinței. De acolo trebuie să pornească practic orice demers educațional autentic. Asta a fost cumva și rostul pentru care noi am descoperit posibilitatea de a construi personajul pe două dimensiuni, personajul Steinhardt, pe cel care mărturisește ceea ce s-a întâmplat și povestește și pe cel care trăiește ceea ce s-a întâmplat. Vârsta reală, istorică, a conflictelor cu tatăl, cu Trixie, cu ceilalți în celule și așa mai departe, de cel care pătimește și este cel care povestește despre patimile și despre modul cum a trecut, care dă valoare experienței. Asta mi s-a părut că poate să creeze un punct de interes mai mult la audiție decât la lectură. La lectură pierzi cumva dimensiunea asta dacă nu ești atent, pe când la audiție, fiind voci diferite, fiind contexte diferite, muzici diferite, te ține tot timpul în aceste două planuri. Iar experiența asta, cum spuneați foarte bine, trecerea inclusiv peste instinctul de supraviețuire, peste apărare, sunt descrierile care sunt fabuloase. Mie cineva mi-a spus, nu, chiar așa s-a întâmplat, pe zic, eu n-am inventat nimica, noi n-am inventat. Iar omul care le spune nu este un povestitor altcuiva, este povestitorul proprii sale vieți. El spune ce s-a întâmplat, apropo de scena cu viziunea Domnului care este urmare a unui lucru incredibil că se poate întâmpla în celulă, plus câte și câte altele. Deci e important, să ne întoarcem puțin la scopul acestei discuții, este important ca cei care nu știu să afle, să găsească modalitatea, și asta este una dintre ele, prin care să se informeze, pentru că dacă nu știu din ce rădăcină pleacă, nu vor ști niciodată ce fructe vor da, nu știu în ce direcție să meargă. Alegerea nu poate veni numai din învârtitul zarului. Nu aia e alegerea. Alegerea este ceea ce se întâmplă. Ori exemplul părintelui Steinhardt, după mine, este cumva la nivel de să-mi fie iertată comparația, adică nu iertată, dar îngăduită, așa cum Mântuitorul a avut o atitudine care a rămas indestructibilă, așa și asumarea părintelui nu poate fi comparată cu nimic. Și atunci apropierea acestor două valori ar trebui pusă în evidență. Da, tot pentru cei care nu au auzit încă spectacolul radiofonic, să explicăm rolul naratorului. Este interpretat de Marcel Iureș, iar rolul personajului, Nicu Steinhardt, este interpretat de Vlad Ivanov. Da, sunt două voci diferite. Doi actori extraordinari pe care am văzut în diverse spectacole, care eram curios cum face trecerea Marcel Iureș de la un personaj precum Moș Nechifor Coscariu lui asta constă talentul geniu actoricesc. La Nicolae Steinhardt. A fost fabulos interpretat. Mi-a dat că și Nicolae, și părintele Nicolae era destul de hâtru, așa, da. Lui. Sau Vlad Ivanov, cum face trecerea de la infernalul personaj din 4 luni, 3 săptămâni, 2 zile, așa, la personajul Nicu Steinhardt. Au făcut foarte bine această actorii au această capacitate, evident, de a fugi din realitate. E vorba de doi actori absolut extraordinari. Da, distribuția este absolut remarcabilă și vă felicit de nenumărate ori și pentru alegere și pentru realizare. Spectacolul are într-adevăr puterea de a te mișca, de a produce acel declic către o altă viziune. Revenind însă la părintele Steinhardt și la verticalitatea lui, aș vrea să menționez, să subliniez un lucru. În tradiția bisericii noastre, miza întregului
efort ascetic, liturgic, de eliberare de tot ce înseamnă prejudecăți și micim de suflet, este chiar vederea lui Hristos, întâlnirea cu Dumnezeu, întâlnirea cu Părintele nostru, cu prietenul nostru, cu cel mai apropiat frate al nostru. De cele mai multe ori, pentru că nu vrem să ne eliberăm de de toți solzii care ne acoperă ochii sufletului, cei mai mulți nu ajungem aici. Părintele Nicolae Steinhardt și, în general, se întâmplă la mari asceți, vedem că sunt puțini, se consideră o harismă extraordinară să ajungi să vezi lumina necreată, deși asta ar trebui să fie comunul pentru fiecare dintre cei care ne considerăm creștini. Părintele Nicolae Steinhardt are o viteză record. Ajunge la 2 ani după botez, ajunge la cea mai înaltă experiență duhovnicească pe care o poate avea un creștin, anume vederea luminii necreate. Dar de ce o vede așa? De ce îi dă Dumnezeu această vedere? Și mă gândeam, după ce am ascultat piesa de teatru, spectacolul de teatru, la acest lucru. De ce atât de repede la Părintele Nicolae? Nu pentru că era în vârstă și nu mai avea timp după, cu siguranță nu. Mi-am amintit de un cuvânt al Sfântului Siluan Atonitul, care spune că singurul criteriu al ortodoxiei, dincolo de toată practica liturgică, de tot tezaurul dogmatic și de tot ce presupune moștenirea bisericii, este unul singur. Este iubirea vrăjmașilor. Prin asta se deosebește, de fapt, un creștin de orice altă credință. Ori Părintele Nicolae a practicat această iubire a vrăjmașilor cu toată ființa lui. Și asta dovedește, practic, vindecarea lui Adam în el însuși și descoperirea ochilor sufletești către vederea luminii. Mi se pare extraordinar și mi se pare, apreciez în acest sens și felul cum ați organizat întregul spectacol. E firesc că gândurile, energiile au dus spre o rezolvare care nu este a noastră. Da. A venit, a fost indusă nu numai prin ceea ce am conceput, ci prin ceea ce s-a trăit. Spunea domnul profesor de vocea lui Marcel Iureș. Vocea e un instrument. Marcel a fost și instrumentistul proprii sale voci. El a știut să cânte la ceea ce s-a întâmplat și cu Vlad Ivanov, evident, dar vorbim de Marcel pentru că aici este experiența povestită. În secunda când am făcut înregistrările, martori sunt cei care au fost prezenți, am avut o clipă nu de îndoială, dar așa de nesiguranță vis-a-vis de modul cum citea. Sigur că actorul citește la microfon, asta toată lumea știe. Da. Numai că aveam senzația că nu citește. Textul era stabilit, dar aveam senzația că citește cum citim o poezie pe care o știm, o recitim. Citim glosa eminesceană, o știm și o citim așa, adică nu. De-abia după ce am ascultat tot materialul, mi-am dat seama că actorul a atins exact acea fibră pe care nu poți explica. El și-a povestit ceea ce a trăit. El nu citea ce i s-a întâmplat. El povestea ce a simțit trăind. Deci lucrurile care au impresionat au venit din sufletul lui, din capacitatea lui de a le expune, de a le scoate, de a le exorciza, dacă vreți, în sensul bun al cuvântului, de a ne face părtași la drama acestui personaj. Pentru că pe lângă personalitate și persoană, personajul Steinhardt devine și rămâne cel care ne îndeamnă să citim și să-l urmăm. Și teatrul îl percepe ca acest text, această
acest scenariu îl percepe ca pe un personaj cu dublă valență, de asta spuneam, și de două vârste. Deci a venit cumva, n-a fost o chestie gândită, cum se spune, în schiță. A fost dorită, așteptată, dar în același timp, cum spune și în text, dar și în răspunsurile date, Dumnezeu e prezent peste tot, dar cu predilecție în locurile în care nu te aștepți. E expresia părintelui Steinhardt. Da. Pe de altă parte, creștinarea lui Steinhardt nu începe odată cu botezul. Da. Începe cu sunetele clopotelor din Pantelimon, pe care le auzea încă din copilărie, cu religia la liceul Spiru Haret, unde era singurul elev de confesiune mozaică, participând și la orele de religie creștină, cu, eu știu, vizita la Interlaken, în Elveția, unde participă la reuniunile grupului de la Oxford, cu acel anunț al unui irlandez care îi spune că a visat în 38 că se va boteza și el nu crede, cu lecturile din patristica răsăriteană și apuseană după război, cu vizitele făcute la diverse biserici și mănăstiri din București și din jurul Bucureștiului, cu întâlnirile de la Schitul Maicilor, unde oficia părintele Mihail Avramescu, care trecuse și el tot prin controconvertire. Numai că toate momentele astea sunt momente în care extazul este dublat de îndoială, de dilemă, de negație. Și mai departe, e un drum foarte sinuos până la scena botezului, până în momentul în care intră în închisoare, care înseamnă o ieșire din noaptea îndoielii și înseamnă decizia de a se boteza. Iar botezul este momentul apoteotic al acestui traseu. Și în momentul în care are revelația acestor puncte anterioare despre care vă spuneam, pentru că în textele sale de dinaintea convertirii, din perioada interbelică, sunt vreo 4 cărți, 5 cărți, zeci de articole, nu se vorbește nimic despre toate aceste semnale. Sunt semnale pe care le descoperă după convertire și un fenomen specific convertirii, dacă citim texte despre convertire. Convertirea înseamnă nu doar descoperirea unui după, nu doar o metamorfoză, ci înseamnă și descoperirea unui înainte, care până atunci era bine ascuns în straturile ființei. Acum, ce privește acea secvență despre care vorbiți, nu știu, nu am competență, mă declar învins, nu am competența necesară ca să o discut. De ce atât de repede, de ce lui Nicolae Steinhardt, da, altora nu. Toată teologia Sfântului Grigore Palama, de pildă, vorbește despre vederea luminii necreate și, practic, în controversa pe care o are cu teologia occidentală în persoana lui Varlam, tot demersul lui este de a susține că omul este menit să-L vadă pe Dumnezeu, că are această posibilitate de a-L vedea pe Dumnezeu în lumină, în condițiile în care scolastica occidentală, la data respectivă, susținea că cea mai înaltă experiență a întâlnirii omului cu Dumnezeu este pe cale rațională. Și Sfântul Grigore Palama, reprezentant atunci al monahilor isihaști aghioriți, susține și dă o întreagă bătălie politico-teologico-culturală de a afirma această posibilitate a omului de a se întâlni față către față cu Creatorul său și de a vorbi, de a-L vedea. De aceea și este considerată cea mai înaltă experiență pe care o poate avea omul și miza întregii noastre vieți. Pe de altă parte, și în Jurnalul Fericirii, dar și în alte texte, inclusiv în corespondență, Steinhardt își exprimă mereu mirarea, nedumerirea că a fost zărit de Dumnezeu. Cum de m-a găsit? Cum de m-a scos din cotlonul în care mă aflam? E o mirare permanentă că a fost descoperit și că a fost salvat. Și trimite la o pictură a lui Caravaggio chemarea lui Matei.
Matei este cu, câțiva clienți, cu câțiva debitori la masa lui de vameș, și este chemat de Hristos. Și se ridică pe jumătate și este supus. Tocmai eu. Da, e... Această mirare a lui Matei din pictura lui Caravaggio este și mirarea lui Steinhardt exprimată destul de frecvent în textele sale, cum tocmai eu. semn de smerenie. Exact, da. E o secvență la care mă gândesc mereu, mai ales acum când se propune canonizarea lui Steinhardt, se fac demersuri pentru canonizarea lui Steinhardt. Oare ce-ar fi zis Steinhardt? Aici e o întrebare. Da. Da. Ce-ar fi zis? S-ar fi mirat în continuare, presupun. Nu ar fi... Ar fi fost de-a dreptul prăbușit, nu? Nu, așa ceva nu se poate. Da. Am citit, sigur că am citit toată povestea. Când am recitit jurnalul, l-am recitit prin prisma ideii de a-l face audibil, să zicem. Și mă descopeream, ceea ce știm cu toții, dar vor descoperi și cei care vor asculta, pe care îi îndemnăm să asculte, transformarea cuvântului în vorbă. Cuvântul este domeniul dumneavoastră, că îl scrieți, îl gândiți și îl scrieți și rămâne fix acolo și poate fi oricând analizat, cântărit, echilibrat. Vorba este ceea ce se încarcă de duh, se încarcă de aer, de spirit, pleacă, explodează sau nu, atinge sau nu și nu poate fi întoarsă. Vorba nu poate fi întoarsă. Cuvântul scris rămâne scris, dovadă. Ne bazăm întreaga istorie pe ceea ce a rămas scris, nu pe vorbe. Sigur că vorbele reprezintă imaginea fixă, imaginea dinamică a ceea ce e scris, dar vorba, capacitatea ei de a impresiona, de a incita, de a face să funcționeze, vorbeam mai devreme, imaginația, acel instrument fără de care noi nu putem trăi. Lumea nu crede că are imaginație. Eu sunt un tip lipsit de imaginație. Asta este o falsă concepție. Toată lumea are imaginație. Animalele au imaginație, natura are imaginație, pentru că însuși Creatorul a avut imaginație. Este modul de conversație, dacă vreți. Vorba este pentru conversație. Cuvântul este pentru arhivare, pentru meditație, dar vorba înseamnă... Noi vorbim acum, noi spunem cuvinte. Hamlet a zis vorbe, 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 n-a spus cuvinte, cuvinte, cuvinte. Deci capacitatea teatrului radiofonic, modului de a face teatru prin acest mecanism al teatrului radiofonic, are un specific pe care îl recomand oricărui doritor de a afla ce se întâmplă cu lumea, cu personajele de factura sau cu el însuși. Să mai explicăm tot așa pentru cei care ne urmăresc. Câteva dintre strategiile la care a recurs acest spectacol regizorul, scenarista Chiar vreau să vă întreb cum echipa, apreciați ca specialist în Steinhardt. Eu văzând lucrurile din afara spectacolului, în primul rând se operează o selecție din Jurnalul Fericirii. Nu este Jurnalul Fericirii integral, nu. Da. Ar fi fost imposibil. Dar să faci o selecție nu este ușor. Deci acesta este primul merit al acestui spectacol. În al doilea rând, secvențele sunt puse în ordine cronologică. Jurnalul Fericirii nu este scris cronologic. În Jurnalul Fericirii, așa cum se știe și cum precizează Steinhardt chiar la început, cronologia este bulversată. Jurnalul Fericirii este prustian, oricum era Steinhardt mare iubitor și specialist în Proust. O secvență din 1963 alternează cu o secvență din 1912, cu o secvență din 1947, cu alta din 1918 și tot așa. E ca în Șotronul lui Cortázar.
Spectacolul cronologizează, ca să zic așa, ceea ce în Jurnalul Fericirii e necronologic. Și în felul acesta se poate observa mai ușor și mai limpede devenirea lui Nicolae Ștan, inclusiv devenirea asta spirituală. Apoi se produce și o extensie temporală a Jurnalului Fericirii. Jurnalul Fericirii se termină în 1972. Ultimele secvențe sunt din 1971-1972, pentru că în 1972 Jurnalul Fericirii a fost confiscat de securitate. Iar în celelalte variante, care Steinhardt a rescris ulterior Jurnalul Fericirii, n-a mers mai departe de 1972. Dar spectacolul merge până în 1989, pentru că mixează Jurnalul Fericirii și cu alte texte ale lui Steinhardt, inclusiv cu discursul scenaristei sau al regizorului către public. Așa, bun. Plus, așa cum deja am discutat, dramatizarea unor scene care în Jurnalul Fericirii sunt narativizate, transformarea narațiunii în dialog, mai ales în secvențele de la proces, detenție, și cele din închisoare, confruntarea pe care am vorbit. Și mai ales asta mi-a plăcut foarte mult, acele secvențe Bughiman Boraga din Jurnalul Fericirii, care par să spargă cursivitatea jurnalului, care oricum nu e foarte cursiv de vreme ce cronologia este bulversată, acele secvențe în care Steinhardt încearcă să surprindă suprapunerea diverselor dialoguri care au loc în spațiul îngust al unei celule de închisoare, și dialoguri pe teme de o diversitate extraordinară. Care este istoria campaniilor napoleniene, cum se prepară pâinea la țes, cum se spune că o dobatură în portugheză și așa mai departe. Foarte frumos, foarte bine realizat, da. Sunt 50 de oameni într-o celulă, se discută, eu discut cu cutare, dumneavoastră discutați cu cutare, pe diverse teme, dialogurile noastre se intersectează, iar Steinhardt în aceste secvențe, care par secvențe de dicteu automat, de poezie dadaistă, încearcă să surprindă simultaneitatea și intersectarea acestor dialoguri, care de fapt ne oferă o viziune caleidoscopică a lumii și o asumare a acestei diversități umane, care ține tot de convertirea sa în cele din urmă. Da, era foarte greu de făcut lucrul ăsta cu multe voci. A trebuit să găsim o formulă prin care fiecare voce să aibă o altă personalitate, să se creeze în altă și în același timp să aibă logică, să nu fie luate din ceea ce ne-a creat nouă. Eu mi-am propus și se pare că n-am greșit. Era exact sentimentul de libertate într-o celulă de închisoare. Adică erau în celulă, erau chinuiți în halul în care erau chinuiți, descris și arătat, și în același timp aveau libertatea spirituală, culturală, firească, spuneați mai devreme, de altă cultură, de altă civilizație pe care asta era acolo. Vorbeau despre lucruri care îi salvau din mijlocul în care erau închiși. Virgilia Runca, vorbind despre Jurnalul Fericirii, spunea că pentru Steinhardt închisoarea a fost academie și altar. Deopotrivă cele două dimensiuni. Se povestesc marile cărți, se discută planurile lecturii în Muntele Vrăjit al lui Thomas Mann, sau Steinhardt interpretează la propriu, joacă la propriu piese de Eugen Ionescu, Victimele datoriei, și publicul în zeghe aplaudă și scena este absolut teribilă. Da, e un alt fel de a privi aceeași realitate. Și toate în regim de clandestinitate, să înțelegem. Așa cum și botezul, scena botezului se produce, cum avea să spună el, în regim de hold-up. Regim de totul, să nu fie descoperiți.
A spus că închisoarea, citându-l pe Virgilie Runca, a fost pentru părintele Nicolae academie și altar. Cred că pentru această generație de intelectuali de mare clasă, generația interbelică, dintre care mulți au ajuns în închisorile comuniste, pentru care cultura a fost o miză și foarte justificat, au ajuns în închisoare la o sublimare a culturii, la transformarea culturii din discurs și din dimensiunea, din produs estetic în viață, În hrană. în hrană, În hrană. în hrană. Și hrana aceasta, astăzi, ne lipsește în bună măsură. Acesta este și motivul pentru care Liceul Nicolae Steinhardt, dorind să transmită cumva moștenirea părintelui Nicolae Steinhardt, pe care și l-a asumat ca mentor, a dorit să își asume producerea acestei piese de teatru și să transmită mesajul părintelui, cel puțin elevilor care trec pragul acestei școli și în măsura în care există deschidere și în măsura în care există urechi de auzit și altor tineri. Revenind astfel la întrebarea inițială, cum transmitem această moștenire tinerilor? Nu știu în ce măsură sunt tineri cei care ascultă această piesă, pentru că cel mai probabil ascultătorii sunt oameni care au citit deja Jurnalul Fericirii. Domnule profesor, dumneavoastră v-ați ocupat de transmiterea moștenirii părintelui Steinhardt. Sunteți cel care ați, practic, coordonat editarea integrală Steinhardt. Predați la Facultatea de Litere un curs despre, dacă am înțeles bine, literatura carcerală. Cum vedeți receptivitatea tinerilor studenți față de această perioadă și față de această moștenire și culturală și spirituală? Cum vă spuneam, în acest demers trebuie să pleci de la zero. Studenții noștri sunt născuți în jurul anului 2004, cam așa. Deci la câți ani după prăbușirea comunismului, la peste 15 ani de la prăbușirea comunismului. Ei sunt prinși între mai multe discursuri concurențiale despre comunism. Sunt cei care le vorbesc despre atrocitățile comunismului, sunt alții care le spun că era foarte bine în comunism, ce bine era pe vremea lui Ceaușescu. E un discurs foarte prezent. Sunt voci pentru care trecutul este indiferent, nu mă interesează trecutul, doar viitorul, unde îmi petrec vacanța, ce tip de mașină îmi cumpăr și așa mai departe. Există și un discurs și mai pervers prin care se echivalează procesele de corupție actuale cu procesele politice din anii 50. Să ne amintim că atunci când a fost arestat Adrian Năstase, din motive de corupție, a apărut poza lui pe prima pagina unui ziar și în jurul lui erau pozele lui Iuliu Maniu, lui Corneliu Conpost, lui Ion Mihalache și așa mai departe. Deci iată-ne în ce galerie ar intra Adrian Năstase. Un astfel de discurs este și mai pervers decât discursul nostalgic. Ori ei sunt prinși între aceste discursuri contradictorii și concurențiale și vor să știe cum e de fapt. Evident că eu le propun tot o varianta mea, îi pun în gardă despre asta, dar în orice caz trebuie să pleci de la zero. Comunismul este o altă planetă. Le transmit niște informații. Sigur că nu le poți transmite și o stare de spirit. Pentru mine, care am trăit în comunism, chit că am trăit în a doua parte a comunismului,
toată negativitatea acestei lumi, frica, spaima de la cine erau impregnate în zidurile clădirilor. Nu poți să le transmiți și chestia asta. Nu. Chiar dacă le vorbești, nu poți să le transmiți cu totul această chestie. Chiar Steinhardt spune că multe experiențe nu sunt transmisibile. În Jurnalul Fericirii este un proiect de scrisoare către prietenul său, Emanuel Neumann, aflat în Belgia, și îi spune că am fost într-un loc, am fost în imponderabil și că e inutil să-ți povestesc cum a fost, să-ți explic, pentru că n-ai înțelege. De-a surda discută cei care au fost în imponderabil cu cei care n-au fost acolo. Și, dar ofer niște informații și am văzut că au un impact. Adică, de pildă, discut despre experimentul Pitești. Și cum este văzut experimentul Pitești prin vreo 3-4 cărți. Fenomenul Pitești al lui Virgilie Runca, Patimile după Pitești al lui Paul Goma, Eu sunt scribul al lui Mihail Buracu, 3 autori care au avut relații diferite cu acest experiment. Virgilie Runca vorbește despre experimentul Pitești doar pe baza de pozițiilor altora. Nu, el a plecat în 47 din România, deci nu a trecut nici prin experiența comunismului, nici prin experiența detenției. Paul Goma, care a trecut prin experiența detenției, dar nu a trecut prin experimentul Pitești, dar totuși experiența detenției îl apropie mai mult de acest fenomen. Și, în sfârșit, Mihail Buracu, cel care a trecut prin experimentul Pitești și scrie deci citesc le prezint fragmente din aceste 3 cărți, le discutăm și am văzut că au uneori un impact devastator. Există mai întâi reacția asta de stupare, cum e posibil așa ceva, și da, au un impact. Nu? Sau discutăm despre procesul Noi Capilat. Nu? Cum e posibil ca 23 de intelectuali să primească pedepse de la 6 ani la 25 de închisoare pentru că au discutat între ei, au citit și au discutat și au făcut să circule între ei niște cărți, numerabile pe degetele de la 2 mâini. Nu e, deci, încă o dată, depinde. Mai prin cunoaștere, prin recunoaștere și cunoaștere, prin învățare, prin inițiere. Ați spus foarte bine, trebuie inițiați în povestea asta. Cred că arta teatrală are un rol important în această inițiere și crearea stării pe care adesea textul scris, dacă nu ești suficient de empatic și nu ai anumite experiențe, nu ți-o poate transmite. Corect. Este un fel de traducere. Cel mai bine se vede la poezie. Poezia citită de cititor creează o imagine, creează o emoție în funcție de imaginație. Poezia rostită la radio, în fața microfonului și emisă, creează emoție 100%. Poezii care la prima vedere par anoste și fără putere, dintr-o dată rostite, dacă sunt și învăluite, sunt ambalate cu muzică, cu o stare emoțională specială, devin foarte importante. Cam ăsta este rolul unei ridicări pe verticala sonoră a textului. Da. Cred și sper că această piesă de teatru radiofonic să fie un început, dincolo de impactul pe care deja l-a realizat, pentru a transmite, pentru a realiza această verigă de legătură către noua generație, de a se conecta la o moștenire culturală foarte valoroasă și nu mi-e rușine să spun, poate dintre cele mai valoroase creații culturale pe care le-a dat lumea europeană în secolul 20, din păcate nu este suficient de cunoscută. Mă refer la atât la dimensiunea estetică, cât și la dimensiunea spirituală a moștenirii acestor oameni, care nu numai că sunt oameni de înaltă clasă cultural vorbind, dar mulți dintre ei sunt sfinți, pur și simplu. Sfinți cu moaște.
această generație, în confruntarea ei cu războiul spiritual pe care a trebuit să-l dea, așa cum fiecare generație își are propriul război, a ieșit învingătoare, nu istoric, ci spiritual. Dovadă sunt miile de sfinți pe care i-a dat biserica în această perioadă. Da, și cum spuneam, sper să fie un început de a găsi căi pentru a putea transmite adecvat pe limbajul accesibil tinerei generații toată această comoară, fie de la catedră, fie de pe scena teatrală, cumva. Este un început de discuție, vă voi invita și în alte contexte. Vă mulțumesc foarte mult pentru această provocare pe care sper că o vor primi ca atare și cei care ne vor asculta și viziona. Domnule profesor, vă mulțumesc, domnule regizor. Și eu mulțumesc. Îl mulțumesc în primul rând pentru această extraordinară inițiativă a Liceului Nicolae Steinhardt, de efortul fabulos pe care l-a făcut o unitate de învățământ să producă un spectacol radiofonic. Nu e ușor, nu intrăm în amănunte, dar a fost un gest și de smerenie, dar și de curaj. Cred că ar fi fost apreciat și poate că undeva în dimensiunea spirituală sufletul pe care l-am pus cu toții pentru realizarea acestui lucru să ajungă la matricea pe care a respectat-o la spiritul lui Nicolae Steinhardt. Eu sper foarte mult să aibă bucuria de a înțelege ce am încercat să îi oferim. Negreșit. Data viitoare am să vă întreb cum l-ați simțit pe Nicolae Steinhardt în această lucrare. Dragii noștri, vă mulțumim! Ați urmărit o ediție dedicată părintelui Nicolae Steinhardt de la Rohia. Alături de mine au fost astăzi domnul profesor George Ardeleanu și domnul regizor Mihai Lungeanu. Vă mulțumesc!